stăm și bine la un nou episod din M1 Live Minecraft Pocket Edition și să continuăm din greșeală. Am filmat, dar să știți și trebuie să încep din nou acum. Am mai ce s-a întâmplat asta, că am fost sunat și să stins tableta și nu am de gând din nou să fac aceeași. Deci să continuăm casa. Deci după cum ați văzut și anunțul, da, nu o să prea postea că într-o săptămână, două, voi avea testele în Anglia. Da, deci aici teste. Dar e mai ușor ca în România, deci testele nu o să fie așa grele. La unele materii o să fie cam greu. Ar fi că la artă aici nu e așa ușor. Desenezi ce vrei. Pe pune profa să desenezi ceva. Dar în test ne pune să desenăm ceva greu. Îmi pare eu pe asta. Deci să continuăm cu facerea casei, n-am mai avut wood. Și din greșeală am făcut niște boluri. Că nu-mi trebuia. Din greșeală am făcut. Și cred că atâta îmi trebuie mie. Bun, să fac wood-ul. Așa. După cum vedeți, pus acoperișul. Scuze, acoperișul. Deci trebuie să fac podeaua acum. Și podeaua am decis să o fac din acest lemn. Scuze pentru muzică de pe fundal. E sora mea mai mică. Așa, iau tot asta. Așa. Deci continui. Să continui. Asta tot e lag. De fapt nu e lag, e o problemă. Nu mă las să sar când vreau eu. Așa. Pun uși. Așa, iau chest-ul. Iau furnace-ul și crafting table-ul și le duc în cealaltă casă. Bun, mai trebuie să craftez ceva. Da, 20. Și fix la ce ne-a trebuit. Bun. Bun. Și toate. Atacăm toate. Așa. Și așa. Dacă o să am mai nevoie de ud, o să vin aici. Să
să merg în cealaltă parte. Un, 20. Bun. Bun. Stai că mai vreau să fac ceva din Homestone. Nu, n-am. Unde uite asta? Bun, așa, așa. Cât de curând pun să fac și ferma. Bun, să mergem și noi pe geamuri. Bun, și fac și o ieșire pe aici. Da, am nevoie ceva de clășii. Bun. Așa. Nu văd ce mai economisi. Așa, bun. Mergem înăuntru. Tot. Accent. Luăm căul. Și îl pun pe tot aici. Bun. Și dacă totuși așa, eu ăsta și ăsta și fac o mini-mină aici. Așa. Am luat de gravel, deci pot să fac un drum. Bun, așa frumos. Stați puțin. Scuze, să pun mai multă lumină. Nu știu tot modific cu lumina asta. Așa. Am dat și deja și peste Iron. Norocos. Pare că-s foarte norocos. Găsesc și deja Iron într-o mină. Undeva sus, nu. Ines.
Așa. Cred că am mai mult loc, gata nu. Să continui. Așa, frumos. Să putem filma. Nu am timp. Așa frumos minăm. Nu am găsit nici puțin de căul. Doamne, nici puțin de căul. Și este zi încă. Am de toate aici. Bun, așa, ca șefii. Bun. Acesta. Deci am scos un stack. Așa că cât este 21. Oare să... Hai să fac. Așa. Ai! Scuzați-mă puțin. Uite, am revenit. Așa. Așa frumos. Mai am 6. Bun. Bun. În cealaltă mine să iau căulul. Va trebui foarte mult. Să pun niște torțe pe lângă. Și hai că ajung acum ea. Uite aici căulul. Hai să-l crăpesc să vedem.
gândesc la ea. Așa, dăm voi de o grămadă de căuleci. Unde găsesc eu cău? Pe aici mai era o grămadă, parcă. Sau l-am luat în episodul trecut. Mai este o bucată de căul aici. Uite, mai sunt bucăți de căul. Bun. Așa. Bun. Bun. Mai iau până la 30 măcar. Gata. Bun. Așa, e bine. Bun. O vacă. Marș. Bun. Poate trebuie să fac un tunel sub apă. Mă mai gândesc. Așa. Mă siu ca Goku. Așa, frumos. Se pare că s-a dus și totul de aici. Avem o găină în casă și sper că ne-a făcut un ou. Îl pun în chest. Bun. Rest fac 3 blocuri. Bun. Iau și ăsta. Și mai am ceva aici. Da, 11 este. Bun. Așa. Mișcă gaii. Cam așa. Eu spun că nu e rău. Și mulțumesc că ați vizionat acest video. Nu uitați de dați un like și un subscribe și ne vedem data viitoare la un nou episod din Minecraft. Și la revedere!